Șocul și gândul că nu o să-și mai vadă niciodată fiica l-au îmbolnăvit grav pe tatăl Denisei Răducu. Bărbatul este dependent de pastile după moartea artistei, a rămas cu sechele și nu crede că își va mai reveni vreodată. Faptul că a intervenit boala asta așa de nemiloasă, practic suntem distruși, domnișoare. Prea multe nici nu pot să vorbesc din cauza nenorocirii care s-a întâmplat. Nu i-a fost ușor să-și conducă fiica pe ultimul drum, iar moartea Denisei Răducu a lăsat urme adânci în sufletul tatălui cântăreței. Însă nu numai dorul de fiica sa îl macină pe zi ce trece, ci și problemele de sănătate cu care bărbatul se confruntă după necazul care s-a abătut asupra familiei sale în urmă cu un an. Sănătatea, domnișoară, și ghinionul ăsta pe care l-a avut ne-a dat peste cap tot ce era frumos. Toată familia este îndurerată. Nu avem cum să uităm sau cum să trecem peste evenimentul ăsta. Nu cred că există altă durere mai mare decât asta pentru un părinte. Poate să... Dar n-ai cum să... Nici nu-mi vine să mă gândesc, poate nici nu-mi vine să cred că Denisa nu mai este între noi. Nici nu-mi vine să mă gândesc. Șocul și gândul că nu o să-și mai vadă niciodată fiica l-au îmbolnăvit pe Emilian Răducu. Bărbatul se luptă acum cu o semipareză pe partea dreaptă a feței. Ba mai mult, sechelele cu care a rămas după trecerea în neființa a fiicei sale l-au făcut pe tatăl Denisei dependent de medicamente. Este distrus. Stau de vorbă cu dumneavoastră, dar gândul meu e nu numai cu dumneavoastră. Cu toți cei care... Dar gândul meu e la ea, nu pot să... Nu-mi iese din minte vorbele ei. Însă problemele de sănătate nu sunt singurele cu care bărbatul se confruntă. Nici până în ziua de astăzi, războiul din familia lui și unchiul Denisei, Florin Pește, pe drepturile de autor ale artistei, nu s-a oprit. Tatăl cântăreței e hotărât să nu cedeze nimic nimănui. De uitat, n-avem cum să uităm niciodată de Denisa. Deci n-avem cum și nu va fi uitat niciodată. Poate de acolo de sus, de acum de vede, poate se uită la noi. Când îți pierzi copilul, niciodată nu se va uita. Niciodată. Indiferent ce ar fi. Indiferent.